Salut! Sunt avocat Marian Antohi din Baroul București. Atenție! Ai luat doar câțiva copaci din pădure sau ai descărcat doar o remorcă de moloz pe un câmp? Atenție! În România, la un moment dat, mediul nu mai e subiect de amendă, ci de dosar penal. Dacă ai auzit vreodată replica "lăsăm aici că dispare", să știi că, juridic vorbind, uneori dispare doar liniștea ta. Pentru că în România, prejudiciul de mediu poate trece foarte repede de la contravenție la faptă penală. La pădure, tăierea fără drept e infracțiune. Legea o pedepsește în trepte în funcție de prejudiciul calculat, raportat la prețul mediu pe metru cub, de la 6 luni la 3 ani sau amendă, până la 2-7 ani în formele cu prejudiciu mare. Iar tentația de a spune "n-am știut" se lovește de un lucru simplu. Lemnul are trasabilitate. Proveniența se certifică prin documente înregistrate într-un sistem informatic integrat. La deșeuri, dispariția prin foc, îngropare sau aruncare în loc neautorizat nu e folclor rural, e infracțiune. OUG 92 din anul 2021 incriminează explicit incendierea, îngroparea și eliminarea în afara spațiilor autorizate, cu pedepse inclusiv cu închisoarea. Și da, statul se uită serios la zona asta. DICOT a semnalat chiar și scheme infracționale pe lanțuri de firme în zona colectării și reciclării. Morala: pădurea lasă cioate, deșeurile lasă urme, iar dosarul penal lasă cazier. Follow pentru mai multe informații juridice de actualitate.